Cum a început firma care are deja 20 de ani și 10 de angajați? Haideți să pornim atunci de la început. E bine de știut și toată lumea să știe cum de la început suntem doi frați care am fondat această firmă și în acest brand, că putem spune că suntem astăzi un brand în tot ceea ce înseamnă activitățile noastre. Și cum ai și început să ne spui, exact același lucru cum am spus, ne-am dezvoltat în satul mare ca și persoane. După terminarea studiilor am revenit în acest județ. Și, bineînțeles, ca și orice tânăr, cu mari perspective și tot ceea ce ne-am propus să mergem într-o direcție, evident a fost tot ceea ce am primit ca și studii, tot ceea ce am primit și am învățat, să le dăm înapoi comunității noastre și așa au pornit chiar conceptul, să spunem așa, MCs, dintr-o bucătărie, că asta a fost chiar prima locație în care am înființat firma și am derulat activitățile noastre. Acum 20 de ani, deci exact cam în perioada aceasta, a pornit la drum, a pornit la viață conceptul MCs.